Domnul Alin Cristea, un jurnalist sunteți și sunteți cu ochii pe persoanele cu dizabilități de fiecare dată la activitățile lor în Oradea. Spuneți-ne câteva cuvinte despre muzeu, dar și despre accesul în acest muzeu. Spun o cifră. 64. Nu m-am născut în 1964. 64 este numărul cifrelor, numărul treptelor ca să ajungem aici în sala aceasta la ultimul etaj. Și noi chiar acum am observat cum trei bărbați au ridicat căruciorul cu o tânără femeie ca să-l aduc aici pe niște scări înguste. Nu este nici loc pentru așa ceva. La intrare, aceeași problemă. Centrul acesta în piața Ferdinand este în lucru. Deci, persoanele cu dizabilități care au venit astăzi aici la o expoziție foarte interesantă au avut de întâmpinat și de depășit niște obstacole, probleme inerente care ar trebui să nu existe așa multe și la nivelul acesta. Cum vi se pare Oradea ca și accesibilizare? Pentru că tot am vorbit despre acest lucru și vrem și părerea din partea unui jurnalist. Accesibilizare este un concept pe care persoanele cu dizabilități îl cunosc foarte bine. Părerea mea este că cetățenii fără dizabilități nu și-au însușit acest concept, care este fundamental pentru mobilitatea persoanelor cu dizabilități. Dacă aceste persoane ar avea posibilitatea să vină cu autobuzele și tramvaiele în centru, atunci ar fi o cu totul altă situație și dezvoltarea lor ca persoane și ca și cetățeni ar fi cu totul altă. Ce ați transmite idilii orașului? Păi idilii orașului știu că există persoane cu dizabilități, primăria plătește o sumă ca să nu angajeze persoane cu dizabilități. Cred că aceea situație și la Consiliul Județean. Edilii orașului ar trebui să fie preocupați de oameni. Ori precum știm, Oradea este foarte cunoscută în țară și în diaspora pentru preocuparea edililor pentru proiecte. Ori asta este o mare problemă și trebuie edilii să țină cont de toate categoriile de persoane, cetățeni ai acestui oraș. Din ce îmi spuneți dumneavoastră, proiecte pentru persoanele cu dizabilități, primăria și Consiliul Județean nu prea au sau nu există deloc? Proiectele pentru persoanele cu dizabilități pot să apară. Deci nu e vorba de apariția proiectelor pentru persoanele cu dizabilități, ci e vorba de respectarea legilor, pur și simplu, în cazul categoriei persoanelor cu dizabilități și în cazul, bineînțeles, a tuturor categoriilor de cetățeni. Deci e vorba de pus în practică legi, reguli care există deja. Și proiecte au apărut și o să apară, numai ele trebuie pur și simplu implementate și pentru aceasta este nevoie de acea preocupare normală pentru cetățenii cu dizabilități. Mulțumesc! Bun găsit, Cosmin! Tu ești adeptul accesibilizării și iată că ne vedem și aici la Muzeul Iluziilor. Bună! Sala Florica Ungur este singura sală de evenimente a primăriei Oradea. Dar ca să ajungi la ea, o persoană cu dizabilități trebuie să urce 64 de trepte.
dacă ne gândim la un nevăzător, dacă ne gândim la o persoană în scaun rulant sau la o persoană care are o mobilitate redusă, toate aceste persoane nu au acces, îngrădindu-i se dreptul la accesibilitate, dreptul la participare la evenimente, dreptul de a socializa. În acest context, vrem să atragem atenția, noi cei circa 30 de persoane cu dizabilități, că această sală, Florica Ungur, nu mai trebuie închiriată unor evenimente publice, fiindcă aici, la Muzeul Iluziilor, accesibilizarea este o iluzie. Mulțumesc tare mult! Ce la pasă? Nu, încă. 10 lei, parcă, 15 lei. Domnul Cristian Roșu, ați venit la Muzeul Iluziilor și constatăm cu durere în suflet că accesibilizarea nu este. Cum v-ați descurcat? Mai mult așa prin credință sau prin speranță că împreună cu voluntarii care s-au implicat să putem să le facem o bucurie beneficiarilor noștri. Ei au dorit mult să meargă și doresc în continuare să meargă acolo unde merg de obicei oamenii care nu au dizabilități. Este o provocare pentru ei să fie în locuri unde altminteri n-ar putea ajunge și să facă lucruri pe care semenii lor fără dizabilități le fac. Aici e provocarea și aici e dorința lor. Ce v-ați dori din partea edililor orașului, dar și ca și asociație pe care o conduceți, Ridică-te și umblă? Noi dorim o colaborare cu conducerea orașului și ideile pe care le avem, ajutorul pe care îl putem da, vrem în direcția aceasta ca persoanele cu dizabilități să nu mai fie obstrucționate, adică să nu mai existe bariere ca ele să poată să ajungă acolo unde ajung și ceilalți oameni. Lucrul acesta este natural, e normal. Sigur că infrastructura nu permite deocamdată, însă este foarte important să se facă un început și apreciem ca asociație și ca în calitate de colaboratori ai primăriei și ai Consiliului Județean, orice pas care se face în direcția aceasta a accesibilizării pentru noi este o bucurie și îl salutăm cu așa, cu toată gura sau cu toată inima. Ce le-ați recomanda? Pentru că dumneavoastră ați constatat, mergând pe stradă, făcând mulți kilometri pe jos, unde sunt locurile cele mai inaccesibile pentru o persoană cu dizabilitate? Lucrând în zona asta persoanelor cu dizabilități, am descoperit, adică a trebuit să descoper acele locuri care sunt inaccesibile. Pentru mine nu sunt inaccesibile, pot să spun, chiar niciun loc. Dar privind cu ochii unei persoane cu dizabilități, îți dai seama că, de fapt, ești foarte, foarte limitat. Adică abia poți să ieși din blocul tău sau din apartamentul tău, din casa unde locuiești și deja nu te mai poți deplasa. Este foarte complicat și lucrul ăsta te obligă să rămâi între patru pereți. Și vrem să depășim faza aceasta, fiindcă persoanele cu dizabilități sunt supuse unui stres din cauza neputinței lor. Ele vor să iasă, dar nu pot să iasă. Dacă ar avea accesibilizare, ar putea să iasă. Și atunci viața lor ar lua o altă turnură, ar avea speranță. E o mare diferență între a avea speranță de viață și la o viață decentă, viață normală, și a nu avea, a fi restricționat, a fi obligat să rămâi acolo numai pentru că nu ți se oferă aceste facilități. Ok, mulțumesc tare mult! Ce? Cum vi s-a părut aici, domnul Oli? Foarte frumos. Ce v-a plăcut cel mai mult? Ce ți-a plăcut? Unde ai făcut fotografii? Unde te-ai
imortalizat. Putem mai multe lucruri. Ai ceva ce ți-a creat așa emoții? Iluziile, chiar asta pentru ce m-a venit. Mulțumesc. Cum vi s-a părut la Muzeul Iluziilor? Foarte interesant. Foarte. Ce v-a plăcut cel mai mult? Aia de sus. Cum aia se întoarce capul și cu rai sus. Și experiența asta. Capul da. Jos, ce, ca, avea păr și întorcea acolo și era sus. Jos, era de sus. Ce ți-a plăcut la Muzeul Iluziilor? Păi eu am fost cu ideea. Păi ai fost tu cu ideea, dar spune-ne ce ți-a plăcut. Ce mi-a plăcut totul. După revenire de două luni în țară, normal, mi-a făcut totul, și experimentele, și oglindile, mulțumesc. Și de voi, și de... Da? Nu mă duc acasă cu trei mâini. O bag pe asta înapoi, le scot frumos pe amândouă și mă duc cu niște. Mai puteți face o dată experimentul, vă rog? Da, îmi pun mânuțele aici, le număr cu atenție, văd că am una, două, trei mâini. După ce îmi fac poză, o scot pe asta, o bag înapoi
iau două și așa am aflat eu. Cum vi s-a părut aici? Foarte frumos, ca de obicei. Ce vă place? V-ați făcut o poză, ceva? De data asta nu, am încercat să fiu mai atentă la ce spune domnul, la ce ne arată, să rămân cu cât de multe informații. Mulțumesc! Domnul Mircea, spuneți-ne cum e. Vă place la Muzeul Iluziilor aici? Tot e o iluzie. Și că suntem aici. Nu, e frumos, e frumos, ne place. Noi nu suntem aici. Cu gândul. Ca și voluntar al Asociației Ridică-te și umblă, am văzut că a spus bine osul la scaunele rulante care n-au putut urca la etaj. Păi era foarte firesc. Era firesc, dar totuși nefiresc. Totuși nefiresc, da, nefiresc, pentru că ar trebui o rampă pe care să se poată ajunge până aici sus, dar... Da, este doar o iluzie. Ce bine ar fi dacă s-ar putea face și o rampă, măcar până sus la parter, cum s-ar zice, la demietaj. Mulțumesc! Da, așa dacă face rampe și pentru ăștia. Trebuie să te pui pe siluetă, pata.